Nu! Mă, da, tu drept ești prost? Încercam să repar acoperișul, dar mai salva. Eu ne-am salvat skateboard-ul, tu te pe apă. Ce cu capul miarcă de prost. Demonstrează că știi să ți dai, chică jos. O sunat a gol. Bade, ai vorablă pentru bolohanul ăsta. Am vă una fără votri roța muia viu. Wow! Iu pidealul gol când era sa n-are țol și a face nirele când atunci când ele. Uiuiu! Nu-i scumpă drept deloc, numai vă 8 milioane. Hoțul răului. Mă, zi drept că nu știi să te dai și gata. Eu, eu, nu. Și de aici reiese că ție mama cât te-o batut ți-o da cu culișare în cap.